Bună și bine v-am găsit la un prim vlog pe canal. Vom face o scurtă serie de vloguri, probabil sâmbătă sau puțin mai des, vedem. Scrieți-mi în comentarii cam în ce zile ar trebui să pun vloguri sau chestii de-astea. Hai să începem. Astăzi voi cobora această vale. Va fi destul de lung. Și ne vom mai plimba puțin cu bicicleta. Voi încerca să merg fără mâini, nu uitați asta. Ne vedem la vale, ok? Am ajuns în sfârșit aici la vale. Coborâm, frații mei. Ne vedem la asfalt. Ați înțeles? Ne vedem acolo. Am promis că ne vedem la asfalt, dar totuși m-am gândit că poate vreți să vedeți, uitați, pădurea aia de acolo. Nu știu cât de bine se vede la cameră, dar au tăiat oamenii aia în partea aia cu duiuma, băi. Cu duiuma, voi știți cât o tăiat? Deci nu știu de unde mai iau să tai atâta. Ne întâlnim, poate mai dau vreun loc până la asfalt, ok?